Citiți, nu uitați, citiți normal. Puține cuvinte de rugăminte. Se roagă fiii dumneavoastră de plecăciune să le dați iertăciune. Mare este Domnul Dumnezeu nostru. Luni întâia zi au făcut cerul și pământul. Marți au făcut marea cu visul și este întrânța. Miercuri a făcut Dumnezeu pe strămoșul nostru Adam, după chipul și asemănarea Sfinției sale. Văzând Dumnezeu că nu este bine de a trăi omul, o adormit pe strămoșul nostru Adam și a rupt din coasta lui și a făcut-o pe strămoșa noastră Eva. Trezând din somn, Adam a zis, ce este, Doamne, aceasta? Acesta este tu din trupul tău și veți fi amândoi un trup. Și a blagoslovit Dumnezeu să mulțească, să trăiască, ca iarba pământului, ca frunza codului, ca nisipul mării, până ce au ajuns timpul și la cei doi tineri ca stau în genunchi și cer plecăciune. Să iertați, să-i binecuvântați, că binecuvântarea părinților întărește casa fiului. Deși temerii de piatră risipește până la toate, deși temerii de pământ risipește până la pământ. Să iertați, să-i binecuvântați, iar cu coane nu să aici, să fie de bine la soții mici, la soții mari, și la coana mireasă și la conul ei. Iar de la cinstita mireasă, o batesă frumoasă și un păhăruț cu vin din la Hristos, amin.